Ce faci, Bela? Frumoasa, Beluța. Ciortenei, uite-te la mine. Să te filmez. Da. Mamă, uite-te că te filmez. Aoleu, asta mă filmează. Și am zis că îmi face poză. Ca sunt frumoasă astăzi. Păi Gabi o filmez când face grătar. Normal, sunt frumoasă de felul meu. Păi și eu am sunat dimineața și mi-a răspuns. Ia mă și tu gluga aia din cap să te văd. Ba, da. Vă pup. Mersi la fel. M-a sunat și mie. Ăstea rămâne amintire. Uite-te, Gabi, la mine. Hai, lasă-mă. Acum. Și pe sorul mea, pe baba. Că seamănă cu măsa babă. Gabi face acum friptură. Nu se vede. Ciorten sau ce la WC-ul. Da, băi, mai te mâncat aici. Ce să facem? Tu te faci aici. De ce fac? Unde să mă duc? Mă filmezi? Pe Beluța? Ia uite ce frumos stă ea acolo așa. Da, prietene. Să mănânc cât de frumoasă. Pa, ia-mă și pe mine. Da, Că ies păi fără mine. tine nu se poate. Da, prietene, știi? Păi zi o poezie, colindă-mă, dar să nu când Da, steaua. trebuie să-mi dai bani dacă te... Păi îți dau, am 10 bani schimbați. A venit. Nu mai știu cum. Zi, hai Dinamo, hai Dinamo, tu trebuie să fii sus acolo. Nu mai. Ce mama e? Nu ți-a plăcut colindul meu? Mama, asta rămâne amintire. Când noi mai fi tălică, ne aducem aminte și ne uităm. Bă, Unde plecăm, auzi? când noi mai fi tălică, când mori, noi ne uităm, ne aducem aminte. Uite, tăticul n-are nimic, a poză n-are nimic.